Am să spun odată că ai ochi de ciocolată, că ești cea mai dulce fată ce o știu. Am să scriu poeme despre noi și despre vreme, despre amiaza când e lene să-ți mai scriu. Hai, lasă jos ibricul și vorbește cu tăticul să-ți dea voie, am nevoie ca să vii. Hai, dă-ți cu far pe pleoape, primăvara e aproape, dar grăbește-te odată, grăbește-te odată, dar grăbește-te odată, dacă vii. Poetului îi trebuie întotdeauna timp să se minuneze. Poetul citește în palma lui mai mult decât orice mirandă. Destinul și-l colorează cu sânge. Nopțile și le adună sub pernă și tace. Poetului îi trebuie întotdeauna timp să se înțeleagă. O viață întreagă alergând pe hârtie, plus ore întregi hărțuite de vise neterminate. O carte și încă o carte fac tot atâtea deșertăciuni câtă frunză și iarbă. Poetul are întotdeauna timp să tacă. Uneori îl mai întreabă pe Dumnezeu de sănătate sau ce se mai citește prin ceruri. Oare ce se mai citește prin ceruri? Mulțumesc. Singur fără tine, sunt perfect fără tine, nu am vorbe, fără tine simt perfect, fără tine nu am zâmbet, fără tine n-am subiect, fără tine n-am culoare, fără tine simt perfect, imperfect. Hai și voi, imperfect. Am un text care se numește Am fost cândva altă femeie. În cârciuma dintre ruine și balalaica este beată. În noaptea asta ies din mine, voi deveni altcineva. Și poate totuși voi afla de ce într-o viață spulberată am fost cândva altă femeie care își dorea să fie eu. Doi ochi vrăjiți din altă lume celest, imperial, albastru mă strigă, ireal, pe nume-mi sunt și jertfă și hotar.
Vreau să vă arăt și dumneavoastră volumul despre care vorbeam puțin mai devreme, Sărutul femeii, poem, care nu a apucat încă să fie lansat și mă bucur că a ajuns prima oară la Constanța. Felicitări, Clara, pentru tot ceea ce faci. Ultima intervenție a mea, poem pentru cei care încearcă să iubească. Mai mult ca sigur e o investiție proastă. Derută, dezamăgire, dadaism, darbuca, datină, deșertăciune. Cel mai bizar e că această îndeletnicire care îți fură timpul și mințile a defrișat atâtea păduri de-a lungul timpului, încât scriitorii chiar au ajuns să se simtă importanți. Beletristică. Ficțiune pură. Ați văzut vreun poet care să spună ce fericit sunt pentru că iubesc? În fine, nimeni dintre cei care au fost în Arcadia nu s-au mai întors. Niciunul dintre cei care a iubit vreodată cu adevărat nu mai trăiește. Toate poveștile despre dragoste s-au epuizat. Am rămas doar noi. Ne uităm atent unul în ochii celuilalt. Respirăm același aer. Aceeași gură ne strigă pe nume, ne strivim tăcerea de buze. Ne proptim unul în durerea celuilalt până la sânge. E ireversibil de bine. Mulțumesc frumos!